Salut, eu sunt Flippy și bine v-am găsit la Minecraft Survival, al doilea episod. Data trecută m-a omorât un zombie, mi-a dat și numai din vina ta. Și după am picat de la o distanță. Oh, hai mă, ce naiba! Trebuie să-l omor printr-un colț. Uite, mișcă ecranul. Omul câtă viață are! Numai de... Oh, hai mă, eu dă păs ca nebunul! Dacă mă omoară... Deci dacă mă omoară boul ăsta... Mor. Mor de ciudă. Uite și pe prostul ăla acolo în armură. Hai mă, bagă și tot speed. Yes. Te scarpi în la nas, așa. Și nu îl face mai mare de 15 minute. Că nu mai pot să-l postez. The fuck? Bă, că-s mobi. Bine că nu dau și un schelet. Aoleu. Că nu dau și de un creeper, sper. Decât sper. Nu un creeper, nu? Nu. Am un scheleton după mine, frate. Parcă șeful armatei. Nici tot episodul meu o să fugim. Oaleu, tras un scheleton după mine. Dar nu mă nimeri. Nu vreau să văd ce am după mine. E o grămadă mare. Trec și eu de spiderul ăsta și după mă uit. Am și un pic lag. Pentru că sunt prea mulți mobi după mine. Să mă... Aoleu, și un creeper. Oh. Mă, și gândeam, frate, dita mai grămadă de mobi. Dar ce dragul, nu? Yes, se face lumină. Lumină, ce mult mi-a lipsit lumina. Hai bă, fraierul, dar ce mai îmi faceți? Nu prea mai vorbesc, pentru că știți voi. Deci eu nu o să mai vorbesc prea mult. Ok, că mă cam concentrez.
am acum, ce mai faci? Ce-mi faci? Aparent asta? De când nu m-am mai jucat survival, bă. De mult timp. De fapt, cred că eu mă jucam numai pe creativ. Acum pot să caut după carne de zombie și XP pentru că muriera din soare. Uite o vacă care îmi dă piele. Sunt două. Bun, frate. Pielea e bună. Nu e de bună de mâncat. Mă enervează vacile ăștia că au viteză, frate. Câtă piele îmi dă-te? 2, bun. Mai îmi trebuie 2 să-mi fac și o cască, cred. Sau 3. Nu știu din câte se face casca. Uitat. Și eu din câte se face casca. Dar unde e? Pot să-mi fac butoși. Dar unde e casca? Că nu văd. Că... Păi și casca. Uite. Da, mă, mai trebuie una, dar mi-aș face butoși. Așa. Cum dă el cu mânuța. Charmander. Hai să mai spargem niște copacii. Păi e frumos așa. Pentru că e lumină, e copacii. E lumină și e copacii, da? E frumos. Apă, copaci, natură. Și mulți zombie seara. Și creeperi, creaturi ciudate care bubuie. Scheleți. E frumos, nu? N-ai ce zice. Eu filmez foarte mult. Da, nu-mi ies multe videouri. Am postat 8 și mi-a ieșit unul. Am postat 8 într-o zi. Pentru că eu postez multe videouri. Îmi place să fac pe YouTube video. Dacă când sunt ocupat, postez și eu 1 sau 2. Că normal așa fac mai toți YouTuberi. Nu când sunt ocupați, așa fac normal ei. E bine, eu zic că postez mult. O să mai am și eu niște treabă. Câteodată poate nu mai postez deloc, cine știe. Dar dacă nu vă uitați pe la mine, nu e mare. Cine-i mare Barosan? Am rămas aia de la încearcă să nu râzi. Grasul la Mititel, care cânta cu chitara aia albastră. Cine-i mare Barosan? Văzi eu, vacă? Voi văzurați? Și... uite un sat acolo, stau de seară. Cine-i mare Barosan? Mort. Deci din 2 lovituri e... Dacă ar avea săptenii și pat, ar fi super OP, să zic. Mi se pare că văzut eu vacă fugind încolo, dar parcă nu mai duce, mă duc la satul ăla. Cine-i mare Barosan? Dar sătenii ce-ți dropează? XP? Poate o să le sparg tot satul. Ce-mi dai? XP? Nu. Vină cu intră în casă, nebunul. Asta era casa lui.
Nu era asta. Bă, tu. Nu tu. What? Tu, bă. Tu ăsta care intrase în casă. Bă, dar au ăștia o viteză. Nasul ăla le dau viteză. What the fuck, și mă spui. Uite unde stă ăsta. Se ascunde. Du-te, lecu. Mi închizi ușa, nas? Bine. Unde-i mă ăla alb? Yes. Ce-mi dau pe? Nimic. Consum sabia pe ei degeaba. Hai mă pici să-ți iei damage. Ha, fraiere. Îmi luai damage pentru nimic. Cum spun rău, cu dublă. Aș locui aici. Dar mă întreb cum intră sătenii. Ia mă, cum sari? Hai, cum sari? Să te văd. Intri în casă. Dar cum sari? Pe unde intri, a? Pe aici. Băță casa. Au și masă. Știu și eu să fac așa. Dar cred că sătenii au făcut asta. Și ce e asta? Ai mă, unde sunt ăștia în casă? Cum ies? Pe unde? Perfect. Și nu-mi trebuie de aici. Nu-mi trebuie carnea de zombie. Nu-mi trebuie cu... Ba da. Carnea de zombie, stai să guzi din ea să văd dacă e bună. Nu e bună. Uite, frate, că mi se termină carnea. Nu cred. Târnăcopul. N-am târnăcop. Nu. Nu. Bun, aici încheiem și noi episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like. Dacă nu v-a plăcut, dați tot like. Și noi ne vedem data viitoare. Pa!